Gândul de a decora un spațiu arhitectural m-a însoțit de-a lungul anilor, oportunitatea realizării acestui deziderat s-a evit într-un târziu, odată cu reamenajarea clădirii Monument Istoric, prima reședință a Comitatului Hunedoara, la sfârșitul secolului al XIX-lea, în prezent sediul Prefecturii și a Consiliului Județean Hunedoara. Edificiul ce adăpostește în prezent pictura parietală a fost construit între anii 1890-1892 și face parte din suita de clădiri ce au dat personalitate orașului. Deva, el aparținând perioadei ce marchează începutul noului suflu în arhitectura locală, cea a stilului secesion. Clădirea ce impresionează prin grandoare, sobrietate și armonie este opera binecunoscutului arhitect maghiar Alpar Ignaz. Cu ocazia refacerii impozantei clădirii de Vene, s-a restaurat și sala de festivități, care prezenta un decor cu un bogat repertoriu ornamental în stil neorenascentist. Necesita astfel și o decorare a casei scării, a suprafețelor parietare laterale, ce fac legătura între holul central și nivelul superior, unde este amplasată impozanta sală. Spațiul casei scării prezintă pe pereții laterali, de o parte și de alta, câte trei seminișe, care presupunem că au fost gândite a fi decorate. Aceste suprafețe m-au inspirat, oferind un cadru adecvat pentru realizarea unei lucrări de artă monumentală, o pictură parietală care să decoreze golurile existente și care să facă trecerea de la aerata casa scării spre un vast spațiu festiv deja decorat. În demersul meu, mi-am propus o reluare a relației dintre arhitectură și artă, considerate ca două elemente ce se pot susține reciproc, pictura parietară preluând stilistic detaliile arhitecturale prezente în interiorul și exteriorul clădirii și personalizând astfel acest spațiu generos existent în edificiu. Pentru ansamblu parietal, mi-am ales o temă generoasă, pornind de la tezaurul nostru local și național. Menționez câteva dintre piesele care mi-au fost surse de inspirație. Tezaurul de podoabe de argint provenind de la Sărăcsău, împreună cu tezaurile monetare compuse din piese de argint denumite monede de tip Hunedoara și tip Aiud cu gir. Brățările de aur descoperite la Sarmiselgetuza Regia, în locul numit Căprăreața, brățări ce au aparținut elitei din Dacia preromană. Depozitele monetare din aur de tip coson. Plăcuțele votive din aur descoperite la Germisara, în zona termelor romane, decorate cu personaje feminine, motive vegetale și geometrice, adevărate opere de artă. Dintre motivele decorative care mi-au suscitat un interes deosebit a fost acel al păsării, element redat pe obiectele de ceramică și pe semicalotele din calcar găsite la Sarmisegetuza. Imaginea păsării, care era considerată simbolul sufletului, a devenit elementul principal de la care am pornit în realizarea compozițiilor și care a devenit leitmotivul întregului ansamblu parietal. Am făcut apoi un salt peste timp și am apelat și la o serie de elemente simbol referitoare la familia Corvinilor, iar reprezentând una din importantele familii de cnezi români stabiliți în ținuturile hunedorene și care prin virtuțile și faptele de vitejie au devenit un simbol al istoriei universale. În această alegere am făcut ținând cont de două aspecte, odată de importanța istorică a acestei familii în context local, național și internațional, dar și din dorința de a face o legătură între elementul ornamental emblematic, corbul cu inel în cioc, existent pe fațada clădirii și în interior, în semn heraldic ce reprezenta blazonul familiei Corvinilor. În cadrul compoziției parietale am redat o serie de piese și însemne heraldice care au individualizat pentru totdeauna în istorie familia Corvinilor. Sigilii, peceți, impresii sigilare, monede din aur și argint emise în timpul lui Iancu de Hunedoara, cât a fost guvernatorul Ungariei, și în timpul lui Matei Corvin, când a devenit rege al Ungariei. Ansamblul parietal este structurat în ample compoziții, amplasate câte trei, fiecare compoziție fiind montată în câte o seminișă pe pereții laterali ai casei scării. Structura modulară nu separă parcursul compozițional, ea prezintă o interferență între elementele preluate din bogatul tezaur hunedorean și cele specifice stilului arhitectonic al clădirii, cel al secesionului. Compoziția parietală am intitulat-o sugestiv însemne, oferindu-mi astfel un vast orizont de formulare plastică, de la accepția lor originară de semne distinctive ale unor demnități sau obiecte ce prezintă
reprezintă imagini imprimate sau gravate, până la sensurile pe care le admite termenul ca temă într-o desfășurare imagistică. Însemnul este mai mult decât o angajare simbolică. În spatele fiecărui element imagistic se deschide o neașteptată lume. În cadrul compoziției mele parietale, însemnul primește unele însușiri plastice care asigură o expresie proprie, un sens al comunicării. Întâietate am acordat-o însemnelor care câștigă în configurare un conținut vizual mai bogat datorită grafismului fin și care reînvie o lume de atunci aparținând unor locuri veșnice.